Astăzi vreau să vă arăt o vilă cu un concept mai interesant, atât pe exterior cât și pe interior. Și nu ne aflăm nici în Bali, nici în Thailanda, suntem în București, în nordul capitalei, mai exact zona Erou Iancu Nicolae, în Pipera. În partea din spate avem grădina casei, iar aici se face accesul în casă. În partea de jos spălătorie, grup sanitar, garaj și un birou. În această parte avem un hol care deservește această toaletă și acest birou cu dressing pe partea stângă și accesul pe terasă. O zonă ideală pentru cei care muncesc de acasă. Avem un living spațios în această parte, locul de luat masa situat aici. Vă arăt imediat și livingul acela, că este absolut senzațional. Plăci, piatră naturală direct pe perete, accesul în bucătărie și din bucătărie avem acces pe această terasă care aici este acoperită și aici o zonă ideală pentru barbecue, pentru relaxare și de aici cred că puteți să începe și să terminați ziua. Piatră naturală și pe jos. Este o casă care dispune de mai multe concepte naturale, inclusiv lemn natural în această zonă, un living cu suprafețe vitrate mari, un living luminos. Vreau să mergem la etaj să vă arăt și dormitoarele și terasele acestei case. Aici avem 3 dormitoare în această parte. Acesta este dormitorul pentru copii și cu dormitorul propriu-zis cu acces pe un balcon. Dormitorul de oaspeți care este situat aici, care în momentul de față nu este o cameră prea folosită de proprietari. Și dormitorul matrimonial, care este situat tot așa cu baie proprie, cadă și acces pe această terasă, care din punctul meu de vedere este absolut senzațională, dar aștept și părerile voastre în comentarii. O terasă de 20 de metri cu punct cardinal est-sud-vest. În partea aceea pune soarele. Nu știu dacă mai bine începeți dimineața aici sau jos, dar asta după preferințe. O zonă pentru dressing în această zonă și vreau să vă arăt și terasa de la ultimul etaj. Eu sunt foarte curios cum ați pune cum ați valorifica acest spațiu și cum l-ați pune în valoare. Este ideal pentru dacă se pune aici o masă cu scaune, poate să fie un loc pentru petreceri, pentru relaxare, cum doriți voi. De asemenea, ce nu am menționat, toți care locuiesc în acest ansamblu beneficiază și de saună și o piscină care este la comun. Încălzire în padoseală pe întreaga suprafață a locuinței, termostat în fiecare încăpere pentru reglarea temperaturii, casă în zona Pipera, disponibilă pentru vânzare. Eu vă aștept la vizionare.